e vina mea! Totul! Am o idee! Spune-mi ce să fac, Bloom! Fă-l să mă urmărească, blochează-l în carte și apoi încuiem cartea. Cum? Sunt convinsă că Rumpelstiltskin îl va vrea pe Acheron în schimbul cheii legendariumului. Chiar nu vreți să renunțați? Nu-i așa, zânelor? Cât timp există magie întunecată ca a ta, nu vom renunța niciodată. Ei, ce mai sursă de inspirație! Wings Magic! Mythix! Mythix intră într-o nouă lume. Bloom! Zâna dragonului de foc! Unde credeai că fugi?